Doruc Roșu este un tânăr de 25 de ani care a reușit până acum să se implice în foarte multe activități de voluntariat. A fost președintele Consiliului Național al Tineretului din Republica Moldova, iar până recent a activat în calitate de consilier în cadrul Ministerului Tineretului și Sportului. A vizitat 34 de țări participând la conferințe și forumuri internaționale, iar mai nou se bucură de un succes care este o premieră nu doar pentru el, dar și pentru Republica Moldova. Despre ce este vorba aflați imediat! Dorocu Roșu este primul tânăr din Moldova care s-a clasat în topul celebrei reviste Forbes 30 de tineri activi din Europa. Am aflat despre, în general, despre Forbes știam de mai demult, doar că mereu mi se asocia cu platformă pentru oameni bogați, miliardari, oameni cu influență în lume și respectiv când am fost contactați de ei și mi-au spus că vor să fac un interviu pentru revista lor, nu prea am luat asta în serios. Mă gândeam că poate e altă revistă Forbes, ceva mai mic. Pe care mi-a spus că ei fac un top nou pentru prima oară, top tineri din Europa, top tineri activi și din partenerii lor au recomandat tineri din toată lumea în domeniile selectate, 12 domenii. Interviul a fost în septembrie cu cei de la Forbes și nu i-am luat prea în serios, am crezut că este o glumă sau n-am nicio șansă să trec. După interviu, eu deja uitasem despre asta și am aflat de rezultate acum recent. Un prieten din România m-a văzut în revistă și mi-a trimis link-ul, mi-a spus că tu ai văzut asta. Și nu știu cum, până a realizat eu ce înseamnă a fi în Forbes, cam toată presa de la noi din Moldova s-a pornit să militizeze mai mult decât am reușit eu să înțeleg. L-am întrebat datorită căror merite crede că a apărut în acest top, plasându-se chiar pe locul 10. Eu tind să cred că pentru activitatea mea în Moldova, fie că este vorba de voluntariatul pe care l-am făcut, fie că este vorba de proiectele educaționale pentru tineri pe care le-am primit de sine stătător, toate astea realizez că este mai mult bazată pe activitatea mea internațională, fie că este vorba de Forum European al Tinerilor, fie că este vorba de proiectele și conferințele în care am fost fie ca vorbitor, fie ca trainer, fie invitat ca expert sau în care m-am implicat ca ca persoană de suport în elaborarea anumitor politici. Totuși, sper că este vorba și cumva de activitatea făcută din Moldova. Am fost curioși să aflăm ce înseamnă pentru el un tânăr activ. În fiecare dimineață când trezești, tu ai deja un obiectiv bine planificat și știi ce ai de făcut în ziua aceea. Tu lucrezi pentru o cauză anumită și asta face parte din activitatea de voluntariat, pentru că voluntarii fac un lucru pentru a rezolva o problematică. Eu mi-am ales domeniul de politici, de tineret și educație și partea de antreprenoriat și șomajul în rândul tinerilor. Pe partea asta, în mare parte, sunt focusat și în Moldova și peste hotare. Activ înseamnă să faci ceva din plăcere, în primul rând, și probabil i-aș mai adăuga și partea de neremunerare, voluntar. Călătorind și participând la diverse conferințe și forumuri internaționale, Doru a cunoscut tineri din diverse țări și a făcut o scurtă caracterizare a fiecărei naționalități. De la germani trebuie să învățăm să fim foarte stricți în ceea ce ne planificăm și să respectăm anumiți termeni. Ei spun să fie punctuali. Aici este un stereotip foarte bine cunoscut și l-am simțit pe pielea mea. În Germania oamenii sunt foarte punctuali și lucrurile pe care și le planifică, ei le place să le duc până la capăt. Și ei se atârnă foarte serios de lucrurile pe care le încep și rezultatul pentru ei contează foarte mult. Evident, ei cumva gândesc și din perspectiva financiară. Italienii sunt romantici. Pentru ei, indiferent de eveniment și seriozitatea lui, ei tind foarte mult să facă pe placul participanților, să facă pe placul oamenilor. Oamenii se simtă confortabil, se simtă bine. Spaniolii, după mine, sunt destul de pozitivi și emană energie și sunt un pic lăudăloși. Lor le place să se arate pe sine și să arate cât sunt de buni, cât sunt de șmecheri, cât sunt de talentați, cât de multe știu, cât sunt ei de țanțuși și foarte ușor se intre pe ei în contact. Francezii. Pentru mine francezii mi-au părut destul de aroganți, dar probabil pentru țara lor, pentru cultura lor și pentru faptul că într-adevăr au foarte multe lucruri cu ce să se laude și cu ce să se mândrească. Mi-au plăcut foarte mult georgienii. De la georgieni probabil avem învățat foarte mult, este dragostea pentru țara și pentru cultura lor. Tinerii din Georgia, eu am fost cu ei în cluburi de noapte și ei dansează dansurile lor tradiționale și nu-mi imaginez să văd la noi în cluburi tineri să dansează dansuri populare. Ei cântă muzica lor, ei își cunosc cântilor, ei promovează foarte mult cultura țării, indiferent unde merg, cunosc muzica lor și nu se rășnează să o cânte. Respectiv dragostea pentru țară putem să învățăm de la georgieni. Rușii. Rușii sunt foarte dependenți de țara lor și sunt foarte protectivi sau își protejează foarte mult țara, istoria.
Ce aici la noi n-ar strica să facem la fel, să credem în istoria noastră, să ținem la ea, să nu o reinventăm în fiecare guvern și cu fiecare partid la conducere. Și indiferent că e bine sau nu, să ținem la țara noastră. La final, Doru Curoșu a oferit câteva sfaturi tinerilor din țara noastră. Cred că, în primul rând, trebuie să gândească pozitiv. Nu este suficient mereu să spui că în țara asta nu poți să faci nimic, că în țara asta este greu, este corupție. Pentru că partea negativă toți o cunosc. Ce ar putea să facă tinerii să încearcă să gândească proactiv, să încerce să se implice în cât mai multe proiecte, să lanseze propriile inițiative și eu văd așa tineri, eu lucrez cu așa tineri care au propriile proiecte, propriile activități, traininguri, conferințe, se implică în senatul școlii, în senatul universitar. Și asta cumva le oferă încredere că într-adevăr în țară poți să faci ceva neavând părinți milionieri, neavând părinți în funcții înalte. Și asta cumva o să le creeze o platformă de a se dezvolta.